Salutare, eu sunt Denis, așa că să trecem la clip! Ok, fraților, am revenit. Astăzi o să facem un episod de Simple, doar că trebuie să vă dau un anunț. Deci, pur și simplu, nu o să facem un episod full de Simple pentru că nu prea am baterie. O să ne jucăm, am 16%, deci nu o să ne jucăm prea mult. Acest episod o să fie foarte scurt. Aici, dacă vedeți Denis Love Daria, ei bine, mi-a făcut și o iubită pe Simple. Deci m-a ajutat Dom Toretto. Îi mulțumesc foarte mult și să-i dea Dumnezeu sănătate multă, că m-a ajutat. Ok, l-avem aici pe Dom Toretto. Dom Toretto, frate, așa îl cheamă pe el, deci n-am ce face, bro, adică what the fuck. Ok, stați un pic, că cineva stă un nesimțit în geam, stați un pic. Am înțeles. Pauză! Bun, guys, am revenit, m-am speriat de o chestie foarte inteligentă. Ne-am băgat și noi aici pe joculeț cu ăștia, băi, fraților, deci credeți-mă că caut foarte multe, cum să zic, foarte multe modalități să fac și eu, ok, să fac și eu niște abonați, să fac și eu live-uri. Dar nu găsesc, frate, eu încă încerc și poate o să găsesc până la urmă, sper. Ok, deci aici văd că se numește Mapa România Roleplay, așa, Cristian și Mafia Franci. Ok. Și vedem aici că e o dubă de SWAT, care sper că nu mai ia, nu, ok, hai să fugim. Ne luăm o mașină. Ne luăm BTV-urile astea. Atenție, am vizor cu sucă. Bă, asta-i SWAT, bă. Muie. Bă, ești prost! Nu pot să cred, l-am omorât fix pe Dom Toretto, să-mi secă cu... Oh, fuck. No. Bam! Ah! Aoleu! Aoleu, mă ia! Bă, asta are RPG! Asta are RPG nou! A pus-o cu mine, deci a pus-o. Mai dau lui ce nu, mai dau. Ok, bun. Stai, mai dai. Să te schid două trei. Ia! Să duci mașina lui! Ok, aia că le-am scris și noi, sorry, ca să nu ne dea kick. Ok. Mamă, dar cine e ca să kick Denis? Te-am filmat. Oricum, frate, Dom Toretto, ajungi pe YouTube, deci nu trebuie să îți faci griji sau ceva. Ne luăm și noi ATV-ul și mergem frumos la această casă care zici că e casa prim-ministrului Bucureștiului, frate, adică uitați-vă și voi cum arată, what the fuck. Winner, chicken dinner. Stai mână. Uai, da nașul. Bă, dar cine e nașul ăsta? M-am întrebat de foarte multe ori. Bă, fiți atenți. Haide, bă, deci vreți să furăm ceva, fiți atenți. E acolo, discută frumos despre mafii, despre SCP ăia. Bun, fiți atenți, deci ne luăm un skin din ăsta așa de... De fapt, lăsați-l pe ăsta, că e ok. Ne furișăm în casa lor și furăm ceva, ok, bun. Hai că nu ne vedem. Hai să mergem la etaj să vedem ce au, ok. Mama, ce fântână faină. Ok, avem o fântânică, o cameră de R. De ce scrie R? Toaletă. Bă, dar ăștia n-au mă și ei bugă. C. De la... Pe bune. E un pat. Ok. Opa, ia să vedem ce avem aici. Un document. Fiți atenți că... Bă. Fiți atenți să vedeți ce fac. Fiți atenți. Deci, vedeți? Deci, mă urc pe acoperiș de tot, bă. Adică, what the fuck. Mă urc pe acoperiș și acum... Arunc cu bombe. Fiți atenți că arunc cu bombe. De să nu știe. Să nu le facem cel mai mare troll ever.
Sunt câte. Cristiano acolo e el. I-am dat bombă, ești prost. Nici nu o să știe. Ok, ne prefacem și noi că vorbim la telefon. Ok, uite, spawnăm și noi aici. Ok, hai să ne prefacem așa că construim. Uitați, haideți să ne prefacem că spawnăm 1000 de ATV-uri ca să facă o mare explozie. Nici n-aș știu, uite, uitați-vă cu voi că nici n-aș știu să zică Denis sau ceva. A plecat, ești prost, a plecat. Ok, hai să mergem. Opa, e în spate? Ok, nu e în spate, dar aici văd că avem un număr. Uite cine e acolo. Cine e acolo? Colonel militar. Facem un mega farsă la ăsta. Da, băi, facem un mega farsă. Fiți atenți, el nu se uită. Nu se uită. Ok. No, pec. I-am dat bombă. Și ăla se ieși afaca. Ok, a ieșit, bă, fix la momentul ăla. Ok, cine n-ai bea cu atenție, dau un stop. Cine? Cine e ăla, mă? Darius? Mamă, fiți deschid ochii lui. Avea cum îi dau. Bă, și a mașină. Și a mașină pompieri. Ce face? Hopa. Nu pot să-l merg, bă. Ia. Nu merge să-l nimerești pe asta. Mamă, vine la mine. O fac. Ok, vrea să ne batem. Mi-am luat casa. Fac! Mă atacă ăștia! Petardeu! Mamă, bă, voi vedeți mi-a făcut, bă! Oricum, petardeule, mâncea mai cornul că ești filmat, să știi. Aștept că l-omor! Yes! Nu. Easy peasy, lemon squeezy, lemon. Opa, ce face petardă, frate? Reclamă, gata, nu mai vreau. Hai mă, dispăreți că eu vreau pe Simple, nu reclame voastre cu Crypto.co. Bă, asta nu mai... Mă omoare, what? Fuck. Bă! Ești filmat să știi. Să râi, aoleu, cum mai spui cu tastatura asta? Ok. Îi pune mască. Bă, frate, acum ăștia mă știu. Spanac. ATV, fogi! Bă, mă, că era să fug, bă. Taci că nu mai are viață, nu mai are. Dai cu RPG, nu? Mort. Haide. Fugi! Fac viteză! What? Bă, ăsta a tras în pământ și... A intrat Luci! Help! Oh my god! A uitat Luci, a intrat Luci, ok. Asta mă salvează Luci, pentru că acum sunt prieten cu el și da, iartă-mă Luci că ți-am dat distract. Ok, mi-a venit Luci, să mergem Luci. You challenge pe ta... What? Ce se întâmplă? Luci, help! Ok, fiți atenți că, ok, ai berit la bă. Gata, nu e ok. Așa, ești mort, frate. Ești mort. Bum! Rip petardeu în comentarii, fraților. Bă, mă ajută Luci, nu pot să cred. Bravo Luci, bă, ești prietenul meu adorabil, frate. Mersi Luci, te pup. Dav murg. Mamă, îl pușcă și dav murg. Oh my god, toți pe petardeu. Oh my god, ce se petrece. Ok, Darius, nu-ți fac nimic. Haide. Yes. Mamă, frate, băi, am dat o mare... Băi, am dat numai ce chestii. Wow, mamă, intervine. Alo. Dai, bine, l-am omorât. Dar este și un je... What the fuck? Bă,
se respawnează pe el. Bravo, pe el. Băieți, filmat, mamă, stai, băieți, îl filmez când îl bătem. Mamă, frate, deci eu practic acum filmez, deci o să vedeți, uitați pe el pe petardeu. Petardeu, rușine. Aoleu, mamă, nu. Oh, fuck. A ieșit. Cine a ieșit? Mamă, m-am mușit pe la asta. Oh my god, sunt rip. Ripucricu. Hai pe el! Bou! Na, oricum n-are șanse, adică uitați-vă și voi. Luci cu Davmur contra eu, ăștia, deci 3 la... prost. 10 la... Băi, frate, eu cred că închid episodul. Cam asta acel video, am fost Denis, sper că v-a plăcut intro-ul. Ne revedem data viitoare!